Astăzi voi vorbi despre un subiect interesant, care este cel mai scump lucru din lume. Dar mai întâi, hai să vedem ce se întâmplă în prezent. Vă salut, sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 16 ianuarie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 53%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 65,6% și sub medie 34,4%. Ieri am putut vedea în calendarul economic că a fost închisă piața în SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 71, o valoare ce indică lăcomie în piețe. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Nasdaq și Dow Jones au egalat maximile lor istorice și S&P 500 este foarte aproape. Fed continuă să scadă în fiecare săptămână masa monetară, adică quantitative tightening. Deși săptămâna trecută am avut o corecție în piețele financiare, vedem că săptămâna aceasta piața a recuperat toată scăderea. Să vorbim acum despre care este cel mai scump lucru din lume. Răspunsul simplu la această întrebare este că cel mai scump lucru din lume este un concept relativ. Depinde de ceea ce considerăm a fi scump. Dacă ne referim la prețul absolut, atunci cel mai scump lucru din lume este o pictură numită Salvator Mundi de Leonardo da Vinci. Aceasta a fost vândută în 2017 cu suma de 450 de milioane de dolari. Cu toate acestea, dacă ne referim la valoarea reală, atunci cel mai scump lucru din lume ar putea fi ceva complet diferit. Valoarea unui lucru este determinată de mai mulți factori, cum ar fi raritatea. Un lucru care este rar este în general mai valoros decât unul care este comun. Calitatea. Un lucru care este bine făcut și care folosește materiale de înaltă calitate este de asemenea mai valoros. Un lucru care are o istorie interesantă sau care este legat de o persoană sau un eveniment important poate fi de asemenea mai valoros. Iată câteva exemple de lucruri care sunt considerate a fi foarte scumpe. Urmează câteva exemple de lucruri care sunt considerate a fi foarte scumpe. Operele de artă. Unele picturi, sculpturi și alte opere de artă pot fi vândute cu milioane de dolari. Cea mai scumpă bijuterie din lume este diamantul Hope, un diamant albastru de 45,52 de carate care se află în prezent în colecția Muzeului Național de Istorie Naturală din Washington DC, Statele Unite ale Americii. Diamantul a fost descoperit în India în secolul al XVII-lea și a fost purtat de mai mulți regi și regine, inclusiv de Maria Antoaneta și Napoleon. Valoarea diamantului Hope este estimată la aproximativ 250 de milioane de dolari. Diamantele albastre sunt foarte rare și foarte valoroase, deoarece culoarea lor se datorează unui defect în structura lor cristalină. Diamantele albastre de o asemenea dimensiune și claritate sunt deosebit de rare și valoroase. Cel mai scump ceas din lume se cheamă Hallucitation și costă 55 de milioane de dolari. Ceasul Hallucitation, creat de Lawrence Graf, are numeroase diamante multicolore care însumează 110 carate. Unele mașini, cum ar fi Ferrariurile și Lamborghiniurile, pot fi foarte scumpe. Un foarte rar Mercedes-Benz SLR Coupé din 1955, care fusese păstrat în colecția producătorului auto german, a fost vândut unui proprietar privat pentru 135 de milioane de euro, echivalentul la 142 de milioane de dolari. Cea mai scumpă mașină nouă este de la Bugatti, se cheamă mașina neagră, la Voiture Noire. Prețul ei este de 19 milioane de dolari. Până la data de 15 ianuarie 2024, cel mai scump telefon din lume este Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6, care costă 48,5 milioane de dolari.
Telefonul este realizat din aur de 24 de carate și are incorporat un diamant roz de 5,5 carate. Unele proprietăți, cum ar fi vilele și penthouse-urile, pot fi foarte scumpe. La 2 miliarde de dolari, Antila este cea mai scumpă casă din lume. Cu o valoare de peste 2 miliarde de dolari și cu o înălțime de 27 de etaje, casa Antila a magnatului indian Mukesh Ambani este un stabiliment futurist și totodată cea mai scumpă locuință din lume. Există mai multe motive pentru care oamenii cheltuiesc atât de mult pe lucruri scumpe. Unii oameni o fac pentru a-și demonstra statutul social sau pentru a-și evidenția bogăția. Alții o fac pentru că apreciază frumusețea și calitatea sau raritatea unui lucru, iar alții o fac pur și simplu pentru că își pot permite. Așadar, care este cel mai scump lucru din lume? Răspunsul la această întrebare depinde de modul în care definim scump. Dacă ne referim la prețul absolut, atunci cel mai scump lucru din lume este o pictură. Cu toate acestea, dacă ne referim la valoarea reală, atunci cel mai scump lucru din lume ar putea fi ceva complet diferit. O posibilă definiție a cel mai scump lucru din lume ar putea fi cel mai rar lucru din lume. În acest caz, cel mai scump lucru din lume ar putea fi un mineral sau o piatră prețioasă care există în cantități foarte mici. De exemplu, diamantele de culoare roz sau albastru sunt foarte rare și pot fi vândute cu sute de mii de dolari pe carat. O altă posibilă definiție a cel mai scump lucru din lume ar putea fi cel mai valoros lucru din lume. În acest caz, cel mai scump lucru din lume ar putea fi ceva care are o valoare culturală sau istorică. De exemplu, Biblia Gutenberg, prima carte tipărită cu litere mobile, este considerată a fi o capodoperă a artei tipografice și este estimată a valora peste 500 de milioane de dolari. În cele din urmă, cel mai scump lucru din lume ar putea fi ceva care este pur și simplu imposibil de evaluat în bani. De exemplu, dragostea, viața sau libertatea sunt lucruri care sunt de o valoare inestimabilă. Răspunsul la întrebarea care este cel mai scump lucru din lume este un subiect complex și interesant. Nu există un singur răspuns corect, deoarece valoarea unui lucru poate fi definită în mai multe moduri. Aștept cu interes comentariile voastre. Care credeți că este cel mai valoros lucru? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!